Salutare oameni buni, iar astăzi ne vom juca Five Nights at Freddy's 4. Și nu mai stăm la discuție, îi dăm direct New Game. Yes. Da, asta o să fie FNAF 4 partea 1. Ce se întâmplă aici? Aha. Nu știu ce se întâmplă. Da. Haide. Noaptea 1. Deci. Gata, știu. Da. Deci, dacă respiră cineva și deschidem lanterna, suntem papao ceaceao. Bun. Nu respira nimeni. Nu respira nimeni. Chiar ar fi tare ca fix din prima noapte să nu vină nimeni. Bun. Hai că am învățat controlul. Bun. Da. Bă, niciodată nu m-am jucat Five Nights at Freddy's 4, sincer. În spate noi nu ne-am uitat. Bă, și m-am speriat! Bă, ce m-am speriat! Dă un col de treabă. Deja încep să vină animatronicii. Gata, știu de ce. Că e 3 dimineața. Ne uităm în spate. Nu e nimeni.
Bă! Hai că e 4 dimineața, încă 2 ore mai trebuie să stăm. Da. Opa! Era cineva acolo, cred că era Bonnie. Bă, deja încep să vină animatronicii. Bă! De-abia aștept să treacă mai repede. Și în fiecare episod o să ne jucăm câte o noapte. Bine, o să încercăm să trecem o noapte. Cel mai des în spate vine cineva. Hai că 5 AM. Era Chica. Yes! 6 dimineața. 7 minute mi-au luat, bă. 6 dimineața. Am reușit. Da. Tot aici. Acum trebuie să ieșim. Ce se întâmplă, bă? Ce se întâmplă? Că nu înțeleg. Știu faza asta. Cred că o știu. Mamă, ce m-a speriat. Doamne. Bă, îi horror, sincer. Acum cred că îmi bate inima ca la șobolan. Dar, da, cam acest a fost. Oh, stai, ce? Plush Trap. Plush Trap. Avem și un timer sus. Așteptăm. Nici nu îi se aud pașii. Ce m-am speriat, bă! Da, cred că totuși nu trebuia să lăsăm așa de mult. Cam acesta a fost și acest episod. Nu uitați, dați pe butonul de like și de subscribe. Eu am fost Andrei și ne revedem data viitoare. Pa, pa!